Dacă să ne referim la moțiunea de cenzură care a fost votată ieri, sunt un pic să o dezamăgesc pe domnul Reșetnikov că a avut ei putere de convingere ca să convingă mai mulți deputați să voteze. Partidul Democrat își are o poziție proprie, o viziune proprie, o viziune care a fost expusă și aprobată pe interiorul partidului și respectiv partidul a decis să-și retragă susținerea guvernului Strelieț pe care am dat-o recent. Din motivele pe care noi le-am enunțat în sus și pe care mă voi referi și acum. Într-adevăr, noi ne-am convins că în discursul și în negocierile care au fost purtate, domnul Strelieț nu ne-a convins nici pe noi, nici societatea și nici partenerii externi că el este anume acel prim-ministru de care Republica Moldova are nevoie acum. Și am decis să susținem această moțiune în această perioadă ca să nu ajungem cu așa guvern în iarnă, în lunile de iarnă și să oferim o șansă Republicii Moldova să alegem cât mai curând posibil un guvern pro-european, dar care va fi bazat pe o susținere amplă în Parlament, pe o majoritate în